În blocul social de pe Calea Unirii a municipiului Suceava locuiesc 50 de familii. Zilele trecute, locatarii au fost înștiințați că EON a emis o factură de regularizare pentru ultimele 6 luni în valoare de 60.000 de lei. Oamenii spun că angajații primăriei Suceava le-au transmis că vor trebui să achite factura. Asistați atrag atenția că nu au contracte individuale cu EON. Ne-am dus la doamna Lorena, ne-a spus că s-au făcut regularizare pentru toate camerele, 110 persoane împărțit câte 600 de ron de cameră. Prima dată au spus că 6 milioane de persoane și acum au făcut și au calculat că 6 milioane împărțit la cât sunt camere, 2, 3. Ce, noi nu avem contoare să citească. O citi cineva contor acolo? Pentru ce? Și asta vreau să știu. Da, este un contor special în spate care e vechi, așa? Nu luăm în considerație contorul care este în spate acolo, că nu e dependent de noi, că nu scrii contorul. N-am venit, am pensii, gradul 2, și cu pensia asta plătesc cheltuielile de la grup. Eu venit 6 milioane de persoane la lumine și n-am alt venit. Nu lucrez, n-am alt copii, fata n-am dat la grădiniță pe cum, că n-am alt venit. Cu asta trăiesc și cantina. Deci dacă nu plătim chiria, cheltuielile și lumina care ne este cuvenită, vine și ne evacuează cu caugulații. Speriați că vor fi evacuați din case, 10 dintre asistați au venit la primăria Suceava ca să-i ceară ajutor primarului Ion Lungu. Oamenii au fost primiți în audiență. Dar noi nu am înțeles până la urmă cum se plătește pe cap de familie 6 milioane sau la cameră 6 milioane. Deci nu știu nici ei. La un moment dat când vii și spui la om, ai de plătit atât și dacă nu plătești, te dau afară. Eu nu am fost, nu știu, să vorbească cine știe și cine a auzit treaba. Dacă se știa că se plătește lumina, de ce scrie în statul de plată aici, scrie zero și acum ne-a venit să plătim 6 milioane lumina pe cap de familie. Nu se există așa ceva. Dacă știa că trebuie să plătim lumina. La condițiile astea nu se poate. Și avem lumină provizorie noi. Nu avem contoare, nu avem absolut nimic. În blocul social de pe Calea Unirii nu locuiesc doar asistați. Tot acolo și are sediul un liceu particular, precum și o organizație non-guvernamentală. Cel mai probabil, o parte din factură va fi acoperită de școală și de societatea doamnelor bucovinene. Că deocamdată, domnul primar, habar n-avea de nimic. Nu este vinovat cu nimic. Acum vin din audiență. Nu este vinovat cu nimic, dumnealui n-a știut absolut nimic. De astăzi înainte o să socotească pe ăștia de la bucovineni și pe domnul director Lohănel socotește și să scade și atunci ce rămânem noi cu cheltuielile la curent. Deci asta e tot ce ne-a rămas. Însă, din păcate, factura gigantică la curent nu este singura problemă a asistaților cazați în fostul internat de la grupul școlar numărul 2. Subsolul și băile imobilului sunt adevărate focare de infecții. Subsolul este inundat, țevile s-au spart, iar asistații nu au bani ca să le repare.